Am împrumutat unui prieten o sumă de bani în baza unei recipise, dar nu am vizat-o la notar. După ce data de întoarcere a datoriei a trecut, el a refuzat să-mi restituie acea sumă. Cum să procedez în această situație? Pot spera că îmi va restitui datoria? Legea nu cere ca recipisa să fie autentificată la notar sau să fie semnat un contract sau un acord autentificat de notar. Și recipisa simplă, recipisa scrisă, este destulă pentru ca să vă adresați la instanța de judecată și cereți încasarea acestei sume. Așa că dacă această recipisă conține datele privind debitor, conține datele care ar permite să stabilim că anume această persoană a împrumutat banii, putem să ne adresăm la instanță. Sigur că dacă recipisa este autentificată de notar, este mult mai simplu de stabilit faptul că anume această persoană a împrumutat banii. Însă aceasta nu este o cerință obligatorie și nu este un impediment pentru adresarea la instanță. În cazul dacă persoana respectivă nu recunoaște că anume ea a semnat această recipisă, deja în cadrul ședinței de judecată poate fi numită o expertiză grafologică care ar stabili că anume această persoană a semnat documentul dat.